Bună ziua, doamnelor și domnilor! Vă spunem din nou de aici, din platoul TV Tlujeem, alături de domnul Mircea Avram, la o nouă ediție a emisiunii Politicienii Clujului. În ediția de astăzi îl avem în platoul nostru pe domnul Mircea Giurgiu, președintele Partidului Social Românesc, respectiv PSRO. Bună ziua, bine ați venit la noi în platou, domnule Mircea Giurgiu, bine ați revenit! Bună ziua și bine v-am regăsit! Cum e să fiți al patrulea partid în Cluj? După alegerile din 5 iunie. Pe primul loc e PNL-ul, 2 UDMR-ul, 3 PSD-ul și 4 dumneavoastră, lăsând în urmă 7 partide. Da, chiar mai multe. Ba cam așa. Adică celelalte. Într-adevăr, ar trebui să fie și este un oran pentru noi, dar totuși suntem nemulțumiți de numărul de voturi. Cred și suntem convinși, noi, colegii noștri, că putem mai mult. Dar, având în vedere faptul că un partid nou la 7 și ceva, ne-am înființat de 7 și ceva, greutatea cu care votanții noștri au ținut minte numele. Foarte mulți ne întrebau unde să fim. Am fost pe locul 10 la Consiliul Local, pe 14 la Consiliul Județean. Și a fost greu să ne caute și au fost și situații în care oameni mai vârstă, ca un exemplu, o doamnă de vreo 80 ceva de ani, de la biserica din nu știu unde merg eu, care a venit să a plâns la Consiliul de acolo, că a fost în multe și m-a găsit. Deci a fost, chiar dacă a fost greu, totuși am obținut peste 3.000 de voturi, 3.214 singurii, după cei primii 3, care am trecut de 3.000 de voturi, restul sunt sub 2.000. Surclasând, iată, partide gen M10 cu notorietate care au mai participat la alegeri. PNCCD, PNM, alte partide care s-au investit sute de mii de euro. Cam așa. Noi, din păcate, n-am reușit să scoatem încă niciun ziar, măcar sau ceva, dar am încercat să stăm de vorbă cu oamenii asta, într-adevăr. Am încercat să mergem în fiecare zi. Am mai fost și prin județ, dar atât că ne-a permis timpul, fiindcă am avut și de lucru. Fiecare dintre noi lucrează, știți, nimeni nu trece din politică. Așa că până la 3-4 lucram și până mergeam în campanie. Toată campania, dar ne-a ajutat Dumnezeu și am reușit. Evident că suntem nemulțumiți ca număr de voturi. Ca loc e foarte bine. Dar asta nu înseamnă că nu mergem mai departe. Noi am și stabilit ca toți, avem 9 consilieri județeni, 9 consilieri locali din comune, cam puțin, dar la fel, la început mai putem să mergem începem de la 0. Și pe fiecare consilier l-am votat și în Consiliul, în filiala Cluj, filiala județeană. Apoi începem să o să lucrăm și majorități în 2 comune până acum, cu PNL, la Călățele și la Reșca. Chiar așa am purtat discuții cu primarul acolo, au votat prima zi după alegeri, am fost de acord și o să batem palma. O să susținem acolo, o să intrăm în majoritate, avem proiecte pe care și noi și o să le susținem. Și acum, Reșca o cunoașteți ca și propriul muzionat. Și Călățele. Reșca și Călățele. Da. Și acolo, ne ascult acolo. Da, ce nu, puteam mai mult la Mărișa, din păcate. Acolo nu avem, dacă aveam un consilier care aveam viceprimar. Dar asta este un pic de neglijență, eu m-am bazat pe oamenii de acolo și până la urmă n-au reușit să scot un consilier. Gândiți-vă, sunteți un partid nou înființat, să fiți locul 4 într-un județ unde există tradiție, unde există partide istorice, da. Unde există partide care în perioada 90-2004 au condus municipiul cum e PRV-ul și nu sunteți peste. Da, dar putem mai mult recunosc în Cluj, dar fiindcă sunt comune unde am ăștia foarte mult și m-am implicat. Sau n-am ales bine, nu știu, vedem, dar oricum e lucrurile mai bine. Dar acum și putea să avem viceprimar. În rest, în toate comunele din jur avem, am avut candidat la Mărcău și Măgură pe Tău, iar e vina mea, fiindcă tot am căutat unul să fie bun, să eu tot așa mergeam și până la urmă asta e. Apoi, la Florești, n-am spus, iar la Cilău nu am avut candidat. Încă mai avem comune destule căpuși în care trebuie să ne ocupăm mai serios. Noi ne-am bazat pe oameni. Dar se putea găsi și alte soluții, alți oameni, dar nu-mi pare rău. Nu criticăm pe nimeni. În toamnă cum va fi? Noi până atunci deja am și stabilit. Ca să nu vorbim de perioada mandate peste 4 ani. Noi am și stabilit peste 4 toți candidații, nu știu ce nou consilier local, o să fie candidați peste 4 ani. Am și spus de acum, este treaba lor, ne ajutăm să venim cu proiecte, facem conferințe de presă și le anunțăm că
să venim cu proiectele serioase, așa cum se întâmplă la Călățele. Deja candidatul nostru de acolo vine cu un proiect Călățele Comună Europeană, prin care, împreună cu Sâncraiu, cu Comuna Sâncraiu, stabilesc deja o strategie prin care cei care vin în Sâncraiu, în vizită, o să meargă și în Călățele, văd în Călata, de la Negru, Călățele, Pădure, de așa fel încât se atrage și spre zona noastră. Și atunci, de acolo o să fie cazați în Comuna Călățele, avem și noi Călățele, că nu se compară cu Sâncraiu ca modalitate de a vizita pentru orice turist care vine în zona, adică în orice sat, în Comuna Călățele, se pot vizita multe, sunt numai că e relevul foarte frumos. Dar sunt și alte posibilități de a petrece timpul liber. Să mergem Iana, că vrem să facem și putere de schi în viitor acolo și putem să dezvoltăm zona prin casele care sunt acolo pentru a-i găzdui la început pe toți cei care vin de la Sâncraiu și acolo mai deja unde să îi găzduiască. Atunci să intrăm și încet să venim cu propriile noastre proiecte. Avem și o carieră de piatră acolo. Avem pădure, trebuie să avem grijă de ea, numai să ne uităm cum o furații, adică cum o duc. Și sunt multe variante prin care putem să atragem turiști și să fie una dintre cele mai frumoase zone. Să luați modelul de la Sâncraiu. Da. Și colaborare cu un model deosebit. Deja au și stabilit o colaborare ai noștri, colegii noștri din zonă, din Călățele, cu primarul din Sâncraiu și deja mergem mai departe. O să fie pe diverse domenii de activitate, o să avem și noi obiective de vizitat, o să avem multe, de fapt sunt multe locuri frumoase în comună. Foarte frumos. Da. Și va fi bine. Și evident că am discutat cu partenerii de la PNL, dar o să ne susținem susținerea asta și noi susținem proiectele lor, dar noi trebuie să avem proiectele noastre. Nu că dar să știm. Și noi am făcut asta. Fiindcă noi trebuie să venim cu rezultate de acum. Toți consilierii noștri am și stabilit să se gândească ce e nevoie de făcut mai repede. De exemplu, la Râșca, și acolo s-a avut majoritate. De asemenea, candidatul, de fapt, consilierul nostru, de acum pot să-i spun, se va ocupa și va veni cu proiecte. De asemenea, la Beliș, deja avem un consilier, dar și acolo prima măsură va fi acordarea pentru fiecare familie a cotei de lemne care se cuvine, numai o familie să primească pentru 10 și un anumit. Deci asta vrem să facem, să simtă fiecare familie că este apărată și că măcar se respectă drepturile. Și în fiecare comună le-am spus să se gândească, să vă la deja pregătim proiectul pentru drumul care trece prin Săvădisla și merge până la muntele Băișor. La Băișor. Nu, la muntele Rece. La muntele Rece. La muntele Rece. Da, vrem să urce. La finișer, nu? Corect. Exact. Și fiecare an se stă acolo, deja trebuie să luptăm la Consiliul Județean, unde va fi nevoie. Finișer, bloc sus. Corect. Corect. Vrem ca fiecare consilier să vină cu proiecte concrete pe care le așteaptă populația din zonă. De asemenea, la Băișoara avem un consilier foarte bun, se ocupă de tot ce va fi acolo, inclusiv de drumurile de acolo, de modalitatea prin care oamenii să beneficieze de o cale de piatră acolo, să vedem cum ne ajută. Vrem să ne implicăm la Palat, la Uzbrioara și la Mica avem de consilier. Deci peste tot, acei consilieri o să muncească și dacă vrem să în fiecare săptămână mergem până acolo sau conferințe de presă sau cumva să ajutăm, mă duc la București pentru ei, dacă e cazul, la Consiliul Județean, peste tot, ei trebuie să aibă de lucru. Nu este altă treabă, 4 ani de zi nu aveți. Sau sunteți opoziție, să la putere, trebuie să aveți cu proiecte. Și asta va fi. E o satisfacție faptul că un partid nou înființat a reușit să se claseze pe locul 4, lăsând în urmă alte 10 partide. Da, trebuie să fie o mândrie. E o performanță. Acum a trecut alegere. Acum discutăm pe procente. Să fie al 4-lea partid în județul Cluj. E o realizare foarte importantă. Cu toate că noi spunem că puteam mai mult. Fiindcă nu am avut probleme. Părerea mea e că e vina noastră. La început, un partid nou înființat. Eu mi-asum că puteam mai mult. Și eu mi-asum că oamenii n-au ținut minte numele partid. E vina mea. Și dacă puteam să multe acțiuni care o să le facem, o să scriem PSR, Partidul Social, PSR și așa mai departe. Am fost și săptămâna trecută de ziua erorilor la Măstea Muntele Rece.
am depus coroană de flori și din partea Partidului Socialist și din partea empresarială. Așa e normal, n-aș fi corect dacă aș neglija o parte din... Deci trebuie să meargă toate... Ce progrese ați mai făcut în cadrul ingrimeriei? Da. Tipografia fiind foarte mult de lucru. Chiar săptămâna trecută am terminat o carte de 20.000 de tiraj de 20.000, da? Și la 4+4 culori. Pentru cei care se pricep, și Avram știe ce înseamnă asta. Iar săptămâna asta mai terminăm încă una de 26.780 de exemplare. Deci merge treaba foarte bine. Oamenii vin, e mult de lucru, într-adevăr, dar e satisfacția rezultatului muncii care se vede concret. Personalitatea mai terminăm una cam de 20.000 și mergem înainte. Plus că ați pus la dispoziție prefecturii Cluj logistica necesară pentru tot ce aveau nevoie. A selecta toate buletinele de vot. Și a le distribui și a fi în siguranță. Absolut tot, au avut toate condițiile pentru care domnul prefect, mai transmit condoleanțe pe această care azi a fost în momentare, nu ne-a participat, dar înainte de asta. Condoleanțe. Da, iar săptămâna trecută ne-a trimis o felicitare și am mulțumit în numele tuturor colegilor. Am mulțumit pentru, așa am spus, meritul este al tuturor colegilor din Imperialul, tuturor fraților tipografi și am și mulțumit pentru că și dânsul s-a implicat pentru și ne-a ajutat ca să salvăm de la falimentul Imperialului. Iar în toamnă să sperăm că buletinele vor fi tipărite și stabilite aici. E licitație, noi participăm cu siguranță și sper că va veni unul să dea un preț mult mai mic. Pe de o parte nu e rău, dar pe de altă parte câte costuri suplimentare au avut. Iar prefectura să facă în așa fel licitație încât să fie trecut acolo și costurile. Toate. Adică transport, cazare, masă și așa. Distanța de... Pentru că atunci când discutam și săptămâna, acum 2 săptămâni, chiar spuneam, mulți oameni de la prefectură au ajuns să doarmă în Galați, săptămâni întregi, lucru care ar fi plus jandarmi, alte costuri. Pe când aici la Cluj, nu costa nimic. Erau acasă tot timpul. Mergeau doar la serviciu 8 ore și atât. Restul aveam noi grijă de toate. Dar noi respectăm legea. Sperăm să fim și pe atmosfera din primărie, faptul că acum 3 luni de zile era un loc mort care era pregătit pentru demolare. Pentru demolare și în locul în primărie să apară, știu, moluri și așa mai departe, iar acum se lucrează în primul. Exact, nu în 13 ani de pe aici. Da. Dar am reușit că și avem de lucru foarte mult. Am făcut angajări de o persoane cu pe perioadă determinată și am făcut și pe perioadă determinată meseriași care sunt tipograf. Și o să mai facem încă, e nevoie, fiindcă vreau să să revenim, așa cum am spus, de mai multe, o să revenim cea mai mare tipografie din județul Cluj. Chiar din Transilvania încercăm. Deja merge treaba foarte bine, chiar dacă avem pierderi foarte mari și datorii. Unde aveți pierderi? Nu, acum. Am avut în primele 4 luni. Deci recuperat pierderile făcute înainte, da? Noi lucrăm pentru a... Încercați să vă achitați datoriile. Tot. Deja am și achitat foarte mult, dar onest. Dar asta nu înseamnă că noi vrem să... Dacă putem, așa sper, până să știm să scăpăm de toate pierderile, nu se de a cumpăra tot ce au făcut alții, filiale mafiote, care s-a instalat la Presin Trenșul, unde dinainte de a veni eu, și care ne numai pe distrus tot. Noi vrem să recuperăm, chiar dacă sunt foarte multe, dar în fiecare zi plătim câte ceva, fiecare zi. Și eu sunt sigur că vom reuși până să știm. Asta mi-am propus. Vă caută clienți tot din alt tipării? Tot timpul, din păcate, acum trebuie să-i punem așa, să jucăm, să aștepte un pic, le dăm termen de livrare cu o zi, 2 mai mult, cu zic ei, sau dacă putem și mai mult, fiindcă nu trebuie să refuzăm pe nimeni, dar nici nu putem să mințim. Deci spunem, până calculăm clar, până atunci terminăm asta, până asta. Eu am și oprit mașina ca să tipărim tot ce erau rămase de câteva zile. Le-am terminat pe toate, că vrem să ne încadrăm în termen cu toți. Asta terminăm pentru toate cele 3 cărți. 2 sunt gata, din a 3-a începem deja și cu asta până joi, au amânat de azi până joi. Și până atunci, cu siguranță, că o să livrăm și o parte din cea de-a 3-a lucrare. 3 cărți foarte mari, foarte bune și valoroase pentru noi, pentru toată lumea, dar pentru noi, ca și lucrare, ce satisfacție
Atunci când, acum, de obicei, din păcate, se fac lucrări până la 1000, și când am avut lucrări de peste 20.000 de exemplare. E foarte bine și la 4x4 culori. Deci e o satisfacție pentru noi care lucrăm Ceaușescu atunci așa au tirare și 100.000 și 200.000. Acum la 20.000 ne bucur că e foarte mare. Ce se întâmplă acum la Antelul e o minune, am mai spus-o. Da, Și faptul că angajați oamenii privesc cu ore suplimentare plătite. Am lucrat și sâmbătă, și de 2 ori sâmbătă am lucrat și... Și acum mai se plătește și ore suplimentare. Din faliment, iată, acum se ajunge Nu, a fost să merge faliment, eu apoi 5 zile. aproape de faliment. Da. Ați salvat-o la Ce timp. spun cei de la București? Nu le vine să creadă. Îi spun că nu vreau de lucruri, din păcate, că am vrut să scrie. O să mă duc pe adus un pic. Nu, glumesc, am zis că nu lucrez și caut. Fiindcă eu vreau să arăt tot lucrul. La Cluj este de lucru, la București nu este? Da, cam puțin, din păcate. Eu aș vrea să aibă și ei tot, ca să meargă bine treaba. Se mă gândesc, tot din organizare este așa. Nu știu, nu vreau să zic nimic, dar eu vreau să-i ajut să aibă, să colaboră și să aibă și de lucru. Fiindcă atunci m-aș bucura dacă știi că toate sucursale au de lucru și că noi de toți e nevoie ca să ieșim din faliment, din insolvență. Dar deocamdată altceva, dar nu cât ar putea. Noi la Cluj avem mult mai mult decât... Deja cred că faceți față, ca să spun așa. Direcționați din Acum conex. chiar am zis, eu am spus că trebuie să ne gândim în termenul nostru, că nu avem cam o lună, până în 4 iulie e următorul termen și noi ne ținem de el, încă foarte multe lucrări. Și după care mai avem câteva rezerve, cam și la cum stăm, mai avem câteva lucrări rezerve cu care mai mergem. Dar de acum încolo trebuie să portăm din nou. Adică tot timpul. Adică vreau să nu existe nicio zi în care să nu avem de lucru. Că atunci e și satisfacția noastră, poate că la unii oameni le place, dar e bine că suntem asigurați și știm că suntem pe drumul bun. Și cu acesta nu se poate face decât prin seriozitate și muncă. Muncă Și respect față de clienți, față de salariați. Da? Și vreau să simtă bine fiecare, bine în sensul că are siguranța. Locul de muncă, salariatul. Iar pentru are siguranța că e cea mai bună calitate, preț și respectarea termenului. Și speranța că peste un an de zile, după ce se vor plăti toate datorile, Adică la sfârșitul anului. vor avea și satisfacții materiale mult mai mari. Aș fi spus când ieșim în insolvență, eu sper să de asta vreau până la sfârșitul anului, ca să putem să tot să primească premii. Asta aș dori și sper să reușim. Dar pentru asta trebuie să muncim, căutăm de lucru, să caute lucru, mai facem. Vreau să mă și la București la multe edituri, inclusiv la Monitor Oficial, care e tot tipografie. Și ideea de a fi tipograf. Da. Cel mai satisfacție e frumoasă. că din mâna ta este o carte frumoasă sau cărțile pentru copii ce frumoase sunt, sau orice carte de știință. Manuale. Da, manuale. Da, și eu am lucrat acolo mulți ani și nu știu cum eram atunci. Și acum la fel tot așa. Eu am și spus, cel mai putem să le actele, cel mai mult mă bucur când eu comanda și când se plătesc, știi, de plata. Și un nou când plătești datorile celor dinainte. Și atunci mă bucur. Mă bucur că scap de ele, știți? Deci orice plată. Și așa l-am plătit o parte la distribuitori, săptămâna trecută la hârtie, astăzi la celelalte materiale. Și plătim mereu, numai că sunt foarte multe. Foarte, foarte multe. Dar nu ne lăsăm. Avem credință, speranță și știm că dacă ne plicăm, facem treaba. Poate că și dârzenia aceasta și munca asiduă și seriozitatea au făcut din această unitate o minune la Cluj și la fel o minune și la formațiunea politică pe care o conduceți. De la zero să fie pe locul 4. Ce valori, ce principii de Care este secretul? Secretul liceului. Care este secretul? Eu știu că trebuie să muncesc ca Care este secretul? Acum nu este campanie. Puteți discuta așa ca să nu... Nu știu secret, dar eu știu că dacă nu implică, nu merge treaba. Asta e. Și păi și în campanie, dimineața până la 4, după care campanie, toate ziua au fost din 6 februarie. Când am făcut, în 6 ori am făcut prima filială de partid de județ, în prima comună. Și am reușit 27 cum să avem candidați. În 2 luni. Până în 26 aprilie trebuie să le facem. Și așa noi așa am făcut câte într-o și câte 4. Într-un timp record, iată, un scor record la nivel de județ. Scorul putem fi mai bun. Asta e problema, dar asta e. Nu pot să spun că sunt mulțumit, dar nici nemulțumit nu pot să spun.
Fiindcă clasamentul e cel mai bun. Dar voturile de voturi, nu știu. Gândiți-vă la un singur aspect. Sunt 78 de comune. 81, chiar, de localități tot. Așa, dumneavoastră aveți 28 și să fiți preocupați. Nu e un rezultat. 27 am avut în care am avut candidați. În 3 comune am avut primar. Da. Dar pe Cluj și pe comune putem mai mult. Gândiți-vă că aici v-ați luptat cu, ca să spun așa, cu partidele mari. Da, cu cei mai tari. Cu PNL, PSD, UDMR, care sunt din anii 90. Tradiție. Da, aveam și cam 6, nu știu, așa atunci când am spus că... Da, da, am crezut că putem, știți. Și putem mai mult. Păi e bine, pe de toate am încercat să punem oameni noi. Dar în unele comune am suferit din cauza asta, în sensul că am suferit, am pierdut. El ne-a respins, fiindcă n-a scris mai grădina asta, nu a scris și Gherlan și cu Gherlan. Apoi la... Aici cred că a fost exces de zări din partea biroului electoral de circunscripție. Da. Apoi la Călăraș am depus pentru noi toți cetățenii în fel. Înțelegem foarte bine și am avut candidat maghiar. La noi au plecat de la birou cu toate actele în regulă și a depus dosarele 34. Și mai mult s-a dus și a contestat la a contestat așa. Acum, asta e rău, dar a scris subționat un act liber să merg, contest candidatura de un act liber. Cum să mai câștigi atunci? Și am aflat târziu. Asta e, puteam să merg până acolo. Am crezut că au înțeles. A fost o muncă titanică, pentru că foarte multe semnături, foarte multe dosare, multe comune, la o formațiune nou înființată, în care nimeni nu știa cum sunt problematicile acestea. Secretariatul, dar eram singur, de partid. Colegii s-au implicat și a fost bine. Apoi la Tuleni am pierdut candidat, am venit senate dosare și erau semnături pe cele care le cereau birou electoral. Nu. Asta e și la mea, ți-a creat târziu. Și mai multe lucruri. Unele lucruri au fost amenințați. Cum vă pregătiți pentru alegerile din toamnă? Noi deocamdată vrem să facem filiale în fiecare comună. 81 de localități, acolo trebuie să avem fiecare. Deja, în prima săptămână, nu duminica aceasta, că sunt Rusalii, după Rusalii, mergem la Măgură Cătău, apoi la Gilău și la Greșa, tot am stabilit până acum. Și mergem mai departe fiecare comună, în fiecare săptămână să fiți într-o filială. Și atât am spus la fiecare, voi o să fiți candidații noștri peste 4 ani. Până atunci, vă pregătiți noastre sau vă alegeți pe cineva. Atât. Și noi așteptăm cu orice propunere. Dar ei să știe că asta e menirea lor. De acum nu mai facem nimeni presiune pe ei, avem probleme de să alege pe cei mai buni sau pe cei care găsim mai bine. Până în toamnă veți avea posibilitatea să stabiliți cine va candida la Camera de Deputați sau la Senat. Nu mai mult de lucru. Știu că avem mult de lucru. Și foarte mult de lucru. Și vreau să știu... Dar până atunci vor fi pregătiți candidații. Dacă se vor pregăti ei, că noi nu avem să pregătim. Noi avem pe lucru. Dar vreau ca în fiecare comună, dacă reușim și noastră Dumnezeu, să avem organizație. Că atunci e mult mai ușor, știți? Sigur. Dacă avem și noi. Vreau să avem structurile teritoriale Da, și... asta vrem să avem în fiecare comună candidatul nou, adică organizația noastră și care să ne spună ce vreau și noi să-i ajutăm, știți? Asta nu să ne implicăm peste tot. Fiindcă așa mi se pare normal să fim pregătiți să ajutăm acolo unde sunt probleme, indiferent unde. Și dacă avem o filială în fiecare sat, în fiecare comună, cu siguranță că o să putem și așa, dar să se și implice. Acum, unii dintre colegii noștri, eu spun că se putea implica mai mult, dar nu e nicio problemă, nu e reproș, nu e constatare. Și acolo unde nu o să fie implicare, o să ne dăm seama, fiindcă, aș putea să spun ceva, care nu s-a întâmplat, dar poate să se întâmple. Eu știu că în 8 iunie s-a dat o decizie a noapte curți, ca prin care toți cei condamnați primari sau consilieri locali cu suspendare să pierdă mandatul. Și dacă se întâmplă asta, nu știu Cluj o să fie câteva comune, sau una, două, nu știu câte, iar noi vrem să câștigăm acele comune. Nu mai are ca știu unde n-am zis nimic. Și asta vrem. Nu știu dacă am mult acolo, dacă e cazul. Dar vrem să câștigăm. Sunt primari. Nu vreau să zic nimic acum. O să vedem dacă se va întâmpla. Vedem, da, noi să ne pregătim. Deja ne pregătim. Asta pot să vă spun. Care a fost cea mai mare satisfacție sau cea mai mare satisfacție și regrete în această
perioadă de campanie și de Da, înființarea partidului. Da, campania a fost foarte greu. Imediat până a fost vreo săptămână și ceva, cred că m-am făcut la 3 noapte și m-am trezit la 5 dimineața, fiindcă am vrut să știu că e totul în regulă. Apoi, cea mai mare satisfacție a fost când am scăpat imprimerea de faliment. Aia nu se compare cu politica, am acolo treabă concret. Acolo am și ajutat Dumnezeu și deja nimeni nu mai credea de cunosc. Eu am crezut întotdeauna, dar colegii mei știința și de la București tot. Și vreau să îndoiască. Știți că am reușit, că m-am filmat, nu mă interesă cu cine luptă, nu m-a interesat de cu cine, niciodată nu m-a interesat cu cine luptă. Eu m-am dus cu dreptatea. Și am dat să stea adevăr, uitați ce e și așa am câștigat. Fiindcă am arătat tot timpul ce se întâmplă. Nu m-a interesat cine, cum e, am auzit. Și a fost o situație în care directorul de oră care avea cele mai bune rezultate a fost dat afară. Și s-a trimis la o doamnă parlamentar din Bihor, cu care am înțeles bine. Și am dat ajuns și așa. O zi două când îți sună să își poate de lucru aceea. Că acolo totul e nu se mai și am zis, nu cred. I-am spus, nu cred. Și a câștigat și el procesul, după 6 luni și jumătate. Și nu am reușit după 3 ani și 10 ani, trebuie. Am reușit să oprim. Nu mă interesa cine e implicat. Tot îmi spunea că și eu așa. Nu mă interesa. Nu mă făcea că nu știu. Nu știu cine e implicat. Noi avem problema asta și trebuie rezolvată. Chiar acum, trecând la alt aspect, am văzut la ultima ședință de Consiliul Județean faptul că de la Clujana 14 oameni au fost dați afară. E posibil? Nu vreau să zic la mine în regulă. Eu zic că nu e în regulă. Fiindcă a da afară e ultima soluție. Dar până atunci trebuie să cauți. Eu nu cred că nu găsești variante. Eu nu cred. Fiindcă și Clujana că n-are cum să arăt nici acolo. Noi angajăm, alții. Mă mai spun ceva, o editură, am zis că la faliment și tipografie. Noi de acum am luat două persoane. Asta este. Și Clujana e o unitate de stat în care Consiliul Județean putea veni să ajute. Ori prin părere de capital social, ori prin facilități, ori prin schimbarea conducerii. Prin schimbarea conducerii. Fiindcă trebuie să plătești, să vezi, am pierdut de ce am. Oricare dintre noi puteam fi dintre cei 14 oameni puși pe drumuri acum. Corect. Eu am și fost la tot afară, nu am spus asta. În 97, dimineața am fost ales de Bresca pe secție și vice-lider. Și vice-lider s-a dus la negocieri, nu pe mine m-au chemat, pe vice-lider, ca să mă dea afară pe poftim. Fără nicio vină. Absolut nimic. Dar atunci, că și eu și soția că și de asta am dat afară. Și pe mine m-au găsit. O să că eu am terminat facultatea și mi-am și să de lucru. Bineînțeles că după masa cu ședința pe fabrică și am fost președinte de singur pe fabrică. Până am reușit să fac. Chiar dacă am încercat, eu n-am putut, că am mai abordat. Și atunci am promis la toți de acolo, de 19 ani, aproape fără o lună, și am promis că tot să fiu eu, tot să puteți cu sau tot timpul și să fac. Deci la Clujana nu e în regulă să dea afară. Eu la Clujana, eu ce cred că trebuie făcut? Nu am vine pe mine, dar trebuie analiză să vadă de unde se trag problemele. Fiindcă conduce, n-ai cum să mai aibă vină. Părerea mea. Dacă avea și nu puteți da, să mă conduceți, fiindcă eu când am ceva, nu am Mr. Culturii. Și reprezentați care situație. Că nu e greu. Ce voi să ia modelul dumneavoastră? Nu, dar trebuie să găsesc soluții, știți? Păi am înțeles că am mers la Consiliul Județean și Consiliul Județean au aprobat 14 ani să fie dați. Te duci să-ți aprobezi la eu afară. Nu mă că nu găsesc cu soluții. Nu o să dea oameni așa. E cine ușor. De cine mai ușor să dea oameni afară? Duremanci. Mai să căutăm soluții. E cine mai ușor în orice problemă când ai la orice fabrică, dau oameni afară. Ori nu e în regulă. Înseamnă că cineva e de bine acolo. Și cu siguranță nu salarea plătă de bine. Nu oameni, fiindcă sunt cei oameni numiți sau prin concurs sau ceva, care au o răspundere acolo. Și pe aia trebuie să răspundă. Că așa tot timpul de poate sta tot de afară și nu face nimic. Pe atunci ce ai făcut? Nu, tu ești director, tu trebuie să pleci pe unul. Asta e părerea mea. Schimbarea și de la vârf. Nu, tu să-ți dai demisia. Fiindcă, dar acum afară o să mai dea. Sunt sigur, dacă rămâne acești cum ce mai da afară. Fiindcă asta e părerea mea. Nu știu ce întreb, nu mă interesează. Adică poate să mă intereseze și poate că aflu. Dar eu zic că în momentul în care mi se propui să dea mea afară, toate trebuie să pleci. Asta e părerea. Faptul că... Că nu răspund oamenii, cu ce să devină oamenii aceia care se duc să muncească cinstit. Au familie, au de întreținut, sau de înțeles că nu sunt oameni. Pentru de ce să dea afară?
nu cunosc cât sunt de mari. Dar mi-a venit s-au plâns, s-au imprit oamenii. Dar nu m-am mers pe știi, dar nu spus s-au plâns. Poate că au multă muncă în lor. Nu știu. Dar oricum ar fi, trebuie să avem ce de să oriunde fi. Și mai ales că la Consiliul Județean, că alte scopuri județean soluția. Trebuie, nu sunt atâția parteneri care vin în vizite la oameni de afaceri. Apropo, noi joi să avem o vizită din Austria. E o fundație, dar s-a interesat și vreau să ne spune. Să vedem ce au de gând. Chiar dacă e fundație, nu e firmă. Vreau să vorbesc că să vedem, poate prin ei găsim ceva, prin afară, nu refuzăm nimic. Acum discutăm de problematica celor de Cluj-Napoca, fiind o unitate de stat și Consiliul Județean putea să vină, domnule, uite, tocmai pentru ca să se dezvolte, venim cu o mărire de capital de 100, 2, 3, 4, 500 de mii de lei și retrocedăm și deschidem piața. Da, și să avem 14 familii, două persoane, au locul de muncă și nu îi transformăm. Nu, acum îi transformăm pe acei oameni din contributul la bugetul de stat și local în ajutor social, care prinde bani de la stat. Deci nu e regulă. Eu zic că se găsesc soluții. E destul de trist atunci când de azi pe mâine te vedești în stradă. Da. Ar fi fost nevoie de un luptător ca Mircea Giurgiu acolo, ca să nu fie dat în afară. Da, nu să zic. Eu zic că fiecare trebuie să-și caute și nu cred că nu găsesc soluții. Asta vreau. Noi am luat-o, când am intrat totul blocat, în 13 mai. Și acum avem o răspundentare și avem să angajăm și plătim o răspundentare și sâmbătă. Avem și după masă să lucrează de 12 ore. Deci deocamdată și-am și angajat. Și o să ne angajăm cel puțin pe vreo 2 persoane. Poate chiar mai multe, vedem. Dar niciodată nu m-am gândit că eventual și la noi poate pensionarul să plece. Dar în rest nu am gândit să dăm afară. Bine, una este când omul este pensionar și pleacă la limite de vârstă sau mă rog, la pensionar și lucrează. Deci e deja bine pensionar. Și atunci sunt cei la București m-au rugat să avem grijă, nu știu, să bine să lăsăm pe asta. Și nu am nicio problemă. Dar după ce te merg că nu-i corect din partea mea, să noi avem de lucru și lucrăm, nu avem din afară și de dată. Nu. Nu o să terminăm și acolo o să fie atunci. Pentru că vreau să fie în regulă. Adică tot timpul să luăm o măsură corectă pentru fiecare, știți? Eu ne-am spus, până avem de lucru, nu am făcut timp. Eu chiar m-am uitat și cu asta închei, pentru că la ședința de Consiliul de Seamă, am vorbit-o cu noi, suntem singurii care au transmit în greșeli și întrebau consilier dacă cumva acolo, cum se aude, este o reglare de conturi între oameni. Dacă e foarte rău. Înseamnă că ceva nu este... Nu e bine dacă să ajunge acolo. Au desfărit angajații, familiile acestea. Da. Fiindcă acolo conducerea e responsabilă pentru fiecare salariat. Și dacă simte că legat de contul nu trece ceva, trebuie să pună piciorul în prag. Să-i cheme, să discute, fiecare să-și facă treaba. Există și Consiliul de Administrație, există și AGA, sunt foarte multe verici plătite, iar oamenii care au venit să se angajeze să ducă pâine la copii sunt puși. Da. Apropo de și plătite și Consiliul de Administrație, au atribuții destul de importante și AGA, dar pe mine ce mă apropo de bani, fiindcă toți sunt plătiți din ce lucrează oameni, pe mine mă supără la corecții faptul că administratorul judiciar, fără să facă nimic, chiar 3.500 de euro pe lună. Asta mă supără. Așa am preluat, asta e. Dar nu mă supără, că nici nu face nimic. Adică să ne mulțumim de activitatea lui eu. Da? Așa a fost votat, am înțeles. O să încercăm noi să schimbăm încet. Și banii aceștia ia tot de la imprimărie, nu? Absolut. Că nu are de unde. Fără să facă nimic. Normal, de acolo. A fost votat, am înțeles. Asta e. Cum se poate reglementa această situație? Păi eu am și discutat. Tot prin lege, nu? Nu, eu am discutat cu secretarul de stat. Spuneți la măsuri. Nu, eu că... Adică prin legea internă. Nu. Prin hotărâri? Pentru asta nu vreau să spun totul, ce am trebuit să fac. Hotărârea are... Acela la un minut. Da, acela la un minut. Nu, acela nu are, din păcate, atribuții care avea rezolvat mult mai multe. Are strict... Ministerul? Nici. Dar continuă adunarea creditorului. Și de prima dată am discutat și la minister, o să solicităm întâlniri cu creditorii și așa mai departe. Dar nu vreau să spun acum că nu vreau să le dau idei. Ce
Ce vreau să spunem aici, în aceste zile, se transmit meciurile de fotbal la campionatul european aici pe stadion și de-aia este de muzică, pentru că oamenii foarte bună. văd aici meciurile de fotbal și e muzica pe care o auzim și noi, pentru că este destul de tare și ajunge până aici la studiul. Deci să nu creadă nimeni că punem intenție la muzică ca să nu se audă. Să că noi facem ceva mai mult. Studioul fiind aici, în Cinta Cluj Arena. Da, așa este. Inițiativa e foarte bună pentru clujeni. Aici îți pot aduna prietenii, cunoștințe. E bine. Vedeți, dumneavoastră, eu privesc și încerc să fiu foarte obiectiv. Privesc cu satisfacție ceea ce se întâmplă la imprimeria corecției și privesc cu plăcere ce se întâmplă la Clujan. Nu este regulă. Sunt două unități de stat, două branduri clujene. Și mai ales că Clujana are mult mai multe posibilități. Hai să zicem că ea produc acolo ceea ce am văzut că foarte puțin lume cumpără carte. Dar haine și încălțăminte pentru noi, fiecare dintre noi. Pe de o parte, pe de altă parte, piața e mult mai mare decât la piața de carte. Chiar dacă eu ne-am spus la toți, a scăzut tipul, am scăzut, da. Și Consiliul Județean care poate să ajute unitatea respectivă. Să știți că eu am propus și a fost de acord toți ca să ducem și noi la Consiliul Județean. Și acum aș fi de acord. Dar, ca așa eu nu am voie Consiliul Județean. Recunosc. N-a scăpat de mine ușor. Adică, concret, nu poveri. Uite, asta trebuie să facem, asta putem să facem, asta. De ce Consiliul Județean nu are un jurnal cum are primăria? Ca să află toți din județ ce se întâmplă în Consiliul Județean, ce hotărâri primărie, ce se întâmplă cu firmele din Sfornea Consiliul Județean, cu societăți și așa. Poate prima dată ar trebui să reglementeze, să facă acel centru de management al deșeurilor, acea corect, și multe alte, dar am zis așa, pe lângă toate astea, să știe fiecare cetățean ce cu deșeuri, centru de deșeuri, cu absolut toate problemele care sunt cu drumurile și așa mai departe. Adică o informație. Societatea Cluj-Arena care nu se votează bugetul și ceva. Adică să fie cetățeanul informat Cluj-Arena, care vă mândreapă. Și de ce să aibă probleme Cluj-Arena, nu? Sau orice altă. Adică noi putem și Cluj-Arena mândrie, că ne mândrim cu Cluj. Da, cetățeanul să fie informat. Și asta apără. Aeroportul, da, apă, canal. Cel mai mare lucru, este cel mai mare lucru. Compania de profet, cel mai bună. Da. Agrotransipare, sunt multe lucruri. Sunt multe. Și este, eu spun că toate acestea le fac oameni. Și să fie oameni de inițiativă, oameni care să-și dorească să facă lucrul acesta. Deci ce au făcut? S-a deja făcut. Așa îmi place când vă vedeți. În fața cetățenilor, ca dumneavoastră, cu realizat? Da, cu tot, concret. Nu avem nimic de ascuns. Da, absolut tot. Eu chiar am vrut să fac mult. Toate acestea se pot doar prin muncă. Muncă, seriozitate și respect. Și implicare. Și implicare. Trebuie să fii... Eu tot timpul vreau să n-am, așa îmi place. Zilnic la dispoziția cetățenilor. Da, și nu mă uit la cea niciodată când mă duc la când, adică mă duc la program. Dar când nu contează fructul, da, trebuie, nu contează. Stăm cu tine mare. E nevoie de acea pasiune. Da, și rezultatele. Totul. Și de a pune în suflet în tot ceea ce faci. Sigur. Da. Și atunci nu este mirare că pe Mircea Giurgiu oamenii îl iubesc. Și respect. Da, eu fac asta pentru că îmi place să fac. Și nu sunt un normal, nu nimic deosebit, nu. Om normal. Și oamenii apreciază modestia. Avem atâta de lucruri. Vreau să găsesc niște facilități pentru salariații tipografice, acum lucrăm la ele, până cu sindicatul, din respect pentru ce fac acolo și pentru noi putem să facem. Deci vedem cum găsim soluții. Vă mai implicați și în activitatea sindicală, nu? Tot timpul ajut. Noi să ne lucrăm cu puteți să mă suspend. Dar asta înseamnă că nu fac pură. Așa cum spune, la mare blocul Național Sindicală de Consiliu, colegii noștri sindicali care am lucrat să meargă ei, așa e normal. Te-am spus că dacă nu ne ajutau, dacă noi avem cu sindicatele împreună, ei nu avem de loc de muncă. Deci mai există. Nici colegi nu lucrăm în aceea. Așa am înțeles și să meargă. Cum opții v-ați mai întâlnit cu problemele acestora? Acum deja sunt pregăteam și cu primarul de acolo, când vreau ei, săptămâna asta, săptămâna viitoare, să mergem la București. Acum nu mai au probleme, am spus să vină, că înainte era frică, că erau partide pe acolo. Mai puteți veni și mergem și... De Vănește Gărișel sau? Din Mărișel, mă bucur că tău, berici, cărățele, și ca... Apa s-a schimbat primarii. Da, nu contează. Nu Problemele sunt aceleași. Sunt de acord cu și primarii, cu... Dar nu ce se facă, și ei sunt de acord și de asta. Și de ce problemea. Da, e o relație bună. Eu tot am o relație bună cu toți. Și cât am putea moștani, am celui niciodată.
De fapt, primăria este tot din rândul morților. Sigur, peste tot. În comun. Da, așa că de lucru avem și o să arătăm în fiecare săptămână ce se întâmplă. Și ne vom implica. Chiar mâine, cred că o să mă duc în Sopor, am fost la biserică duminică în Zorilor și am venit un domn de acolo și m-am vrea să văd ce fac, ce problema. Bine, mă duc și mă aștept. Este țara aceea care duce la Sopor, care am probleme. Văd că mă așteaptă eu și mă arată. Bine. Chiar avem și noi o cunoștință, domnul Căpușan, care se bate pentru cei din Sopor, chiar a donat un teren ca să facă acolo o biserică. Da. Vedeți, oamenii sunt, în primul rând, aproape de pământ, de glie. Deci donează pământul lui ca să poată face. Așa s-a întâmplat și la Pusel, și la Roșca Preș, și Măsărășca Transilvana, peste tot. Astfel de gesturi nobile Da. sunt apreciate și rar întâlnite. Da, eu le apreciez și cât pot ajut și eu. Și atunci e din ce în ce mai dureros când vezi că se distruge o muncă făcută cu sudarea oamenilor. Corect. Și cu atâta, cum sunt școli, se distrug toate. Și alea au fost făcute de oameni de acolo, din sat. Din păcate. Dar mergem mai departe și încercăm să facem. Și toate numai prin seriozitate, muncă, respect și Și pasiune. implicarea la pasiune. Este un suflet. Da. Exact. Mai aveți forță, mai aveți energie. Și mă simt foarte bine. Da. Sunteți abia la început. Da, dar deja a trecut o sfântă de la lege, nu mai am nicio problemă. Așa, decât ce facem mai departe. Au venit de pe strada Fânaților, mai Da. Mergem mai departe și acolo ajutăm. Cu curentul e aproape rezolvat. Se scoate a făcut o licitație și ceva timp. Atunci când rezultatele apar, atunci este și invidia. Ce vă spun ceilalți colegii? Nu știu. Dați dovadă de o perseverență și o îndrăgire. Treabă, nu putem să ne gândim la ceva acasă. Chiar putem gândi, dar după ce rezolvăm noi problema. Da. Eu vă mulțumesc și vă invit când vreți, puteți la Imperial sau oricând pe orice temă. Cu siguranță vom veni să vedem. Chiar ne-am propus joia viitoare să facem o reportaj de la Imperial Real, să vedeți cum Se mișcă lucrurile de când ați plecat dumneavoastră conducerea. Eu vă mulțumesc. Și după care, cel puțin o dată la 2 luni, să venim ca să vedem cum merg mai departe. Ce se întâmplă? V-am spus, ce s-a întâmplat, se întâmplă la Imperial Real, este un minun. Da, vă mulțumesc. Și faptul că oamenii privesc cu speranță și încredere. Da. E o nouă viață. Sunteți pe drumul cel bun și trebuie să păstrați continuitatea. Cum privesc oamenii cărțile de telecom? Bună, vă zic, un pic să cam obosit. Sunt prea solicitați acum. Da. Comenzile curg. Da. Ați ajuns chiar să-i și amânați pe Da, ne punem în ordine ca să ne negociem cu ei câteva zile. Să putem să ceea ce este un lucru bun. Deci vrea să dinamizați activitatea în toată țara la Imperial. Da, deocamdată la Cluj și peste câteva zile o să fiu la București și mergem mai departe. Și la Oradea și la Oradea merge Craiova. mai bine, la Craiova, să vedem cum o deschide, să punem mai probleme. A fost demolată, facem altă. E mai greu, dar nu e imposibil. Dacă sunteți dumneavoastră acolo, orice e posibil. Da, cu siguranță. Reușiți Da. tot ce vă propuneți. Noi vă dorim succes, Vă mulțumesc. putere de muncă. Vă mulțumesc și Proiectele. țin legătura să vedeți că avem multe de făcut și încet le vom face. Așa este, joia viitoare ne vedem la infirmerie. Sigur. Și după vă așteptăm din nou în platoul nostru. Sigur, sigur. Tocmai pentru că e nevoie de asemenea modele care se luptă, în primul rând, pentru binele și în favoarea cetățeanului. Puțini în lume se implică în a se lupta. Și vedeți, am dat exemplu imprimirea Coresii, Ardealul, care era în stare de faliment, și altă unitate unde poate cel mai dureros lucru este să vezi că sunt dați la oameni afară, la o unitate de stat. Pentru că la privat nu mai poate afla nimic, nici omul s-a întâmplat ceva, dar la stat întotdeauna există posibilitate, pentru că are posibilitatea și poate să găsească soluții încât acei oameni să nu fie dați afară. E trist, dar în același timp e o realitate care ne arată că Dumnezeu... Să sperăm că nu e doar începutul. Da, sperăm să încerce și acolo. Da,
Da. Vă mulțumim foarte Eu mult vă pentru mulțumesc. prezența în platou. Vă mulțumesc frumos și numai bine vă doresc. Mulțumim și noi. Vă mulțumim și dumneavoastră, dragi telespectatori, pentru atenție. Iar până la o ediție viitoare de aici din Platoul TV Cluj, alături de domnul Mircea, vreau să spunem la revedere. La revedere. Mulțumim.